niciun nedrept să ascultăm Sfânta Evanghelie, pace tuturor. Din Sfânta Evanghelie, de la Sfântul Evanghelist Luca, citire. În vremea aceea a luat Iisus cu sine pe Petru, pe Ioan și pe Iacov și s-a suit pe munte ca să se roage. Și pe când se rugau el, chipul feței sale s-a făcut altul și îmbrăcămintea lui albă strălucind. Și iată, doi bărbați vorbeau cu el, care erau Moise și Ilie, și care, arătându-se într-o slavă, vorbeau despre sfârșitul lumii, pe care avea să-l împlinească în Ierusalim. Iar Petru și cei care erau cu el erau îngreuiați de somn, dar deșteptându-se, au văzut slava lui Dumnezeu și pe cei doi bărbați stând cu el. Iar când s-a despărțit aceea de Iisus, Petru a zis către el: Învățătorule, bine este ca noi să fim aici și să facem 3 colibe, una ție, una lui Moise și una lui Ilie, neștiind ce să mai spună. Și pe când vorbea el acestea, s-a făcut un nor și i-a umbrit, iar ei s-au spăimântat când au intrat în nor. Și glas s-a făcut din nor zicând: Acesta este Fiul meu cel iubit, de acesta să ascultați. După ce a trecut glasul, s-a aflat Iisus singur și ei au tăcut și nimănui n-au spus nimic în zilele acelea din cele ce văzuseră. Slavă ție, Doamne, slavă!
Iisus însă le-a răspuns, n-au trebuit să se ducă, dați-le voi să mănânce. Iar ei au zis, nu avem aici decât 5 pâini și 2 pești. Și el a zis, aduceți-le aici. Și porunciți să se așeze mulțimile de iarbă, cu cele 5 pâini și cei 2 pești. Și privind la cer, a binecuvântat și frângând a dat ucenicilor pâinile, și ucenicii le-a dat mulțimilor. Și au mâncat toți și s-au săturat și au strâns rămășițele de fărmituri ca la 12 coșuri pline, iar cei ce mâncaseră erau ca la 5.000 de bărbați, afară de femei și de copii. Scrie în Evanghelie, au coborât la loc șef. Mântuitorul vorbea aici de mulțime. De ce se adunau aici? Erau cele 7 izvoare. Tapca înseamnă 7 izvoare. Erau o stațiune balneară unde veneau oameni cu probleme, veneau să vindece aici. De aici le vorbea Mântuitorul. Le vorbea ca într-un amfiteatru. Valea asta, vedeți ce zgomot aude de la mașină, e foarte fonică. De pe dealul ăsta vorbea Mântuitorul mulțimilor. Aici au rostit prima dată fericirile. Aici a fost o construcție, Împărateasa Elena a făcut o mănăstire. Dar, uite, clipul de neantit și-au rămas ruine.
afară de împărăție să te încui și te deșteaptă strigând, Sfânt, Sfânt, Sfânt ești Dumnezeul nostru, pentru născătoarea de Dumnezeu. Aici, în Cana Galilei, unde s-a făcut prima minune și apostolii au crezut în puterea dumnezeiască lui Iisus Hristos. Vă urez să aveți multă sănătate, Dumnezeu să vă binecuvânteze, să vă umpleți bateriile duhovnicești aici, la locurile sfinte, și când mergeți înapoi în țară, să binecuvântați toate membrii familiei dumneavoastră. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Mulțumim, Părinte, mulțumim, Doamne ajută, Doamne ajută. Iisus, ce ne privește pe mine și pe tine, femeie, ceasul meu n-a venit încă. Maica Domnului a zis celor ce slujeau, faceți orice vă va spune. Și era acolo 6 vase de piatră puse pentru curățirea ideilor și care luau câte 2 sau 3 vedre. Zisa lor Iisus, umpleți vasele cu apă. Și le-a umplut până sus și le-a zis, scoateți acum și aduceți Domnului, iar ei au adus. Și când Domnul a gustat apa care se făcuse vin și nu știa de unde este, ci numai slujitorii care scoseseră apa știau, a chemat Domnul pe mire și i-a zis, orice om pune întâi vinul cel bun și când se amețește, pune pe cel mai slab, dar tu ai ținut vinul cel bun până la urmă. Acest început al minunilor l-a făcut Iisus în Cana Galilei și și-a arătat slava sa și ucenicii săi au crezut în trânsul. Slavă ție, Doamne, slavă ție. Planul acesta întâmplat în Cana Galilei, fostașii Iisus chemat în Cana Galilei, iar mama lui Iisus, văzând că nu-i vin de ajuns, zise, fiul meu iubit, vinul s-a isprăvit.
Atunci Hristos s-a sculat, slujile El le-a chemat, apă 6 vase au pus și le-au umplut până sus. Hristos le-a blagoslovit în Cana Galilei, apa în vin s-a prefăcut în Cana Galilei. Atunci toți s-au bucurat în Cana Galilei, pe Hristos dacă au aflat în Cana Galilei, pe Hristos dacă au aflat în Cana Galilei. Ți-am spus de mult o rugăminte, să nu-mi lași mâna orice-ar fi. De-atunci te simt așa de-aproape de mine în fiecare zi. Când mă trezesc de dimineață, Tu îmi ești, Doamne, primul gând. Îți mulțumesc că sunt în viață. Gabriel, unde se vede pruncul, clipa în care a zis să așeză năslit în chip minunat. Dacă observați așa în butica Maicii Domnului, se vede un pruncușor acolo. Toți o găsit nicăieri în lume. De asta vă recomand, ori la ieșire aici sau sus, trece pentru magazin, să o luați. Să o luați și o rămați acasă, da? E cartonat aici. Deci aici, revedeți izvorul, este locul în care Maica Domnului a primit bună veste. Și convorbirea cuvântelor vedeți în ipana mare. Și este unicat. Pot să merg, să râd, să cânt, că mi dai putere și voință, pe rând pe toate să le fac. Și când mă încearcă o neputință, mă înveți cu ea să mă împac. Mă doare lumea asta în care mă împunge răul ca un spin. Cum vă spuneam, reprezentarea Maicii Domnului din toate țările. Fiecare cum și-a văzut el pe Maica Domnului, da? Pe noi ne interesează și filmați icoana Maicii Domnului de aici, donată în 25 martie de Bunăvestire, nu? 2015, și Monahia Pantelemona și Pader, zice, de la Mănăstirea Varatic. Înțelepciune drept să ascultăm Sfânta Evanghelie de la Sfântul Evanghelist Luca, citire. Să luăm aminte. Și intrând îngerul la ea a zis:
Bucură-te, ceea ce ești plină de har, Domnul este cu tine. Binecuvântat ești tu între femei. Iar ea, văzându-l, s-a tulburat și cuvântul lui și cugeta în sine: ce fel de închinăciune poate să fie aceasta? Și îngerul i-a zis: nu te teme, Marie, că ai aflat har la Dumnezeu. Și iată, vei lua în pântece și vei naște fiu și vei chema numele lui Iisus. Acesta va fi mare și Fiul celui Preaînalt se va chema. Domnul Dumnezeu îi va da lui tronul lui David, părintele său, și va împărăți peste casa lui Iacov în veci și împărăția lui nu va avea sfârșit. Și a zis Sfânta Fecioara Maria către înger: cum va fi aceasta, de vreme ce eu nu știu de bărbat? Și răspunzând, îngerul i-a zis: Duhul Sfânt se va pogorî peste tine, puterea celui Preaînalt te va umbri. Pentru aceea și Sfântul care se va naște din tine, Fiul lui Dumnezeu, se va chema. Că la Dumnezeu nimic nu este cu neputință. Și a zis Sfânta Fecioară Maria: iată roaba Domnului, fie mie după cuvântul tău. Și îngerul a plecat de la ea. Slavă ție, Doamne, slavă ție! Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila ta, ne rugăm ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, Miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! încă ne rugăm pentru mila, viața, pacea, sănătatea, mântuirea, cercetarea, lăsarea și iertarea păcatelor robilor Dumnezeu, pelerini în Țara Sfântă, frații și surorile noastre, fiecare după numele Lui, pentru toți cei ce ne-au rugat pe noi de acasă, din România, să ne rugăm pentru dânsii, pentru toți cei care sunt bolnavi la casa lor, în spitale, în azile, în orfelinate, în căminele de bătrâni, în închisori, și să se păzească ei și casele lor de boală, de foamete, de cutremur, de potop, de foc, de sabe, de vrăjmași, de venire altor neamuri asupra noastră, de războiul cel dintre noi, că milosit și iubitor de oameni dumnezeiești, și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Și-am multe pietre pe cărare și plin paharul cu venin, dar nu mă las, mă duc înainte, că vreau tot răul să-l uit. Cobor cu inima în minte și pot să o iau de la început. Și când mi zilele mai grele, te simt de mână cum mă ții. Așa trec mai ușor prin ele, chiar găsesc și bucurii. Și mă gândesc atunci la tine, la câte rele ai răbdat, te-ai răstignit și pentru mine.
de lacrimi iar ochii, dar vii și mi le ștergi duios și îmi șoptești când te apropii, că tot ce-i greu e cu folos. Și simt în mine dintr-o dată o holdă întreagă răsărind dintr-un grăunte de credință, ce zi de zi l-am înmulțit și simt cu toate